Salutare și bine v-am găsit la un nou episod pe acest canal. Nu dați cu sticle, că n-am mai postat de o lună. Dar, da, acum am fost și cu valorile finale la mate, la română, la civică, la științe, la ce-o fi. Acum am luat și o vacanță de vară. Este mai bine, am mult timp liber. Aș putea să postez pe fiecare zi. N-am un program anume. Dar cred că ați văzut și din titlu pentru ce chestia asta. Vreau să vă rog să lăsați niște întrebări în comentarii pentru Q&A. Pentru un Q&A. Aș vrea să fac primul Q&A după acest canal. Mă doară cuvântul ăsta. Nu știu cum să-l pronunț. Dar cred că de acum încolo o să-i zicem Q and A. Da. Astăzi am dat și numele clanului nostru de abonați, cum ar fi. Dacă sunteți și voi de acord, bineînțeles. Aș vrea să se cheme Clubul Tigrișorilor, pentru că mie îmi plac foarte mult tigri. Și da, lăsați niște întrebări în comentarii pentru un Q and A. Da. Așa o să zicem noi de acum încolo. Cred că deja v-ați săturat de ăsta, gen de ăsta, mă. De poza asta, de imaginea asta. Un om îmbrăcat într-o mască, în fine. Ține ceva de mână care scoate fum și nu contează. Da. Astăzi, dacă văd și eu dacă am timp, o să fac un episod de Brawl Stars împreună cu un prieten, dar nu promit nimic. O să-l fac azi, o să-l postez mâine și o să-l și editez azi. Oricum, acum este vacanța de vară, am 2 luni, pentru că prima lună a trecut, că abia ieri am luat vacanță. Da, deci, eu zic că este ok, cum am zis eu. Dacă aveți alte păreri, să-mi ziceți. Și da. Astăzi am stat și am povestit. Și să-mi spuneți în comentarii dacă sunteți de acord. Bă, frate, da, eu văd că la videoclipurile mele se strâng câteva vizionări. Bă, frate, dar nimeni nu dă like, nimeni nu dai like. Dar nici dislike să nu dai. Dar măcar lasă-bă acolo în comentariu dacă ți-a plăcut sau nu, bă, frate, că eu nu vă înțeleg cum voi. Înțeleg, sunt un copil care s-a apucat de YouTube. Dar de ce nu lăsați niciun comentariu? Îmi place să vă văd vorbind cu mine. Înțeles? Eu știu că voi mă susțineți. Să am cel puțin 3 abonați, așa, ca oameni străini sau ca fani. Înțeleg, s-au mai abonat și colegii la mine, dar n-am atâția colegi. Cât am eu abonați, ba da. Dar unii nici n-au telefoane. Hai să facem și noi asta de 5 minute videoclipuri. Și cred că episodul viitor o să fie cu o provocare, un challenge. Foarte cunoscut, dar foarte vechi. Vă las să ghiciți. Bun. Cam asta a fost și episodul de azi. Scurt, știu, foarte scurt. Dar că am vrut doar să povestim așa puțin.
Ne revedem data viitoare. Pa, pa!